Bun găsit! Anesteziștii sunt o parte importantă din echipa de medici stomatologi în clinicile în care se realizează operații complexe. Pentru ca intervențiile chirurgicale să se desfășoare fără complicații și pacienții să nu fie speriați, sedarea conștientă este una dintre cele mai eficiente metode de anestezie. Cum rămâne un pacient care este pe punctul să-și piardă toți dinții sau deja nu mai are niciun dinte în gură și totuși vrea să aibă o viață normală, vrea să aibă din nou dinți fixi, recomandarea numărul 1 de câțiva ani de zile este să facem o intervenție care se cheamă fast and fixed, adică repede și fix, dar în care să avem grijă, pe lângă că trebuie să curățăm orice infecție ar putea să existe la nivelul osului, pe lângă că trebuie să inserăm implanturi cel puțin 6 în partea de sus și 4 sau chiar 6 în partea de jos, trebuie să facem aceste lucruri și gândindu-ne la cum va arăta pacientul când o să fie gata, adică la ce lucrare trebuie să punem acolo, cum va arăta din punct de vedere estetic, cum va arăta din punct de vedere funcțional și asta implică de multe ori în aceeași intervenție și repararea osului, nu doar inserarea de implanturi. Deci este practic o intervenție ideală pentru acești pacienți pentru că în cadrul intervenției pacientul doarme, adică această intervenție se face cu sedare și pe venă, nu doar cu anestezie locală, scapă de tot ce ține de chirurgie într-o singură intervenție chirurgicală și a doua zi se montează lucrări provizorii fixe. Adică este, din punctul ăsta de vedere, chiar dacă pacientul aștepta, nu știu, 10 ani, 20 de ani, 30 de ani până în sfârșit să-și pună dantura la punct, putem face asta într-un timp incredibil de rapid, adică într-o singură operație și a doua zi primește dinți fixi. Când vine vorba de intervenții chirurgicale în cabinetul stomatologic, avem la îndemână, desigur, anestezia locală și putem să administrăm pacientului și o pastilă care să-l mai relaxeze. Dar totuși, am ales să facem un efort suplimentar, să ne obținem și o autorizație pe terapie intensivă, astfel încât să putem să oferim pacientului și sedare intravenoasă, care este o formă de anestezie generală, dar fără să necesite intubare. Adică este o anestezie ușoară, astfel încât pacientul respiră singur, pacientul cooperează cu noi în timpul intervenției atunci când îi spunem să deschide gura, dar dă o anxioliză totală, adică pacientului nu-i mai este frică de ce urmează să se întâmple în timpul intervenției. Și un aspect, iarăși, ca și un bonus, este că pacientul de multe ori nu-și aduce aminte cum a fost în timpul intervenției. Și un alt aspect important cu acest tip de anestezie, pacientul își revine imediat după operație, adică într-un sfert de oră el merge singur și poate din nou să coopereze cu colegii de pe partea de amprente de după intervenție și nu dă niciun fel de complicații. Și tocmai genul acesta de sedare îl recomandăm mai ales pacienților cu probleme de sănătate generală, pentru că de multe ori când rămâne pacientul fără dinți, de obicei mai are și hipertensiune arterială, mai are și alt gen de complicații cardiace. Sunt tot felul de lucruri pe care le putem controla în timpul sedării acestea, pentru că pacientul este controlat temeinic de un medic care este specializat pe terapie intensivă. Extracția dentară este o procedură chirurgicală prin care îndepărtăm din alveolă un dinte bolnav care nu mai poate fi salvat prin alte mijloace. Este o procedură rapidă, dar mai ales sigură. Protejăm astfel osul de traumă sau complicații, asigurând succesul unui viitor implant dentar. O extracție dentară poate să fie simplă, în care folosim instrumentar clasic de extracție, care diferă pentru fiecare tip de dinte. Sau, pentru un caz mai complex, extracția dentară poate să fie o intervenție chirurgicală, în caz în care dintele este un dinte inclus sau anatomie de rădăcini este un pic mai complicată sau forțele când folosim în tehnică clasică de extracție sunt prea mari și poate să aducă o complicație și un risc mai mare în timpul intervenției. De asta folosim o tehnică mai chirurgicală, să evităm toate riscurile de la intervenție. În caz în care este o urgență și trebuie îndepărtată un dinte, noi de obicei colaborăm cu medicul ginecolog și în trimestrul 2 putem să operăm și să facem extracție, dar în caz de urgență. De asta este foarte indicat înainte de sarcină să mergem la medicul stomatolog și să facem un control general pe care verificăm toți dinții să nu avem probleme în timpul sarcinii. Bineînțeles, pentru pacienții care au diabet, putem să facem extracție fără niciun fel de problemă, dar diabetul trebuie să fie controlat
și pacientul trebuie să respecte indicații medicului. După extracție, pentru o vindecare bună, recomandăm pacientului să nu clătească gura timp de 24 de ore, pentru că altfel o să se mișcă cheagul de sânge care se face după extracție și o să avem hemoragie. Trebuie să păstrăm o igienă foarte bună, să clătim cu apă de gură specială după 24 de ore și să luăm medicamente de pe rețetă dacă medicul scrie și peste 7 zile trebuie să vină la un control să scoate firele. Am ajuns la final. Ne găsiți și pe pagina de Facebook a emisiunii La Dentist cu Dr. Leahu, dar și pe site-ul drleahu.ro. Și nu uitați, în spatele fiecărui zâmbet frumos se află un dentist bun.